Administrația Națională de Meteorologie a transmis ieri o avertizare valabilă pentru toată țara în perioada 7-11 iulie. Astfel, Satu Mare trece printr-o nouă perioadă de caniculă. În această săptămână, temperaturile vor fi cuprinse între 20 și 34 de grade Celsius. Zilele vor fi calde. Inspectoratul pentru situații de urgență transmite cetățenilor câteva reguli de protecție. Deplasările sunt recomandate în primele ore ale dimineții sau seara. Evitați pe cât posibil expunerea la soare între orele 11-18. Hidratați-vă corespunzător. Beți zilnic minimum 2 litri de lichide, fără a aștepta senzația de sete. În zilele caniculare se recomandă consumul unui pahar de apă sau echivalentul acestuia la fiecare 15-20 de minute. Nu consumați alcool, deoarece acesta diminuează capacitatea de luptă a organismului împotriva căldurii. Evitați să consumați băuturi cu conținut ridicat de cafeină, cafea, ceai, cola sau zahăr, băuturi răcoritoare carbogazoase, deoarece acestea sunt diuretice. Consumați fructe și legume proaspete. Evitați aglomerațiile. Evitați efortul fizic intens. Evitați pe cât posibil expunerea la soare. Nu lăsați copiii sau animalele de companie singuri, singure, în autoturisme. Purtați haine legere, colorate deschis, care acoperă o suprafață a corpului cât mai mare. Purtați o pălărie cu bordură largă pentru a vă proteja fața și capul. Protejați-vă ochii purtând ochelari de soare cu lentile colorate din categoria 3. Filtre optice marcate cu UV4 de culoare gri, maro sau verde închis, sau prin ochelari de vedere prevăzut cu lentile fotocromatice.